O să prezentăm participanții la episodul nostru. Este un episod, David va avea 500 HP și prietenașul meu foarte bun va avea HP cu mine și va fi noi versus David. Eu sunt Chitros. Chitros, bine Chitrosul. Deci hai să vedem dacă o să reușim să-l batem. Crezi că o să-l batem? Domnule Chitros? Da, îl rupem. Îl rupem. În visele noastre, dar are 500 HP, băi. Ce? Am uitat să vă zic, jucăm numai în B. O să vină prin double. Nu veni prin double, vezi. În double, e la mine. O să mor. Vin. Am 9 HP. Dă-mi câteva hit-uri cu Deagle-ul. Am un glonț pe țavă. Nu-i da cu cuțitul, că nu faci nimica. Mi-am dat 2 hit-uri pe Deagle. Bună. O lamă. Mai avea 200 HP. Că-i dă de o lamă. Uitați-o. Hai că poate... să și tu schimbi pe el. Păi da, să dă o lamă și după aia. N-ai, dar să... Îmi place să schimbi pe Deagle. Oricum, pe mine nu prea place pistolul ăla. De simțire. Bă, ești la mine pe video. Stai și rămâne. Nu mai vorbi. Crezi că-ți mort. Cu ce MP5 joacă? Dă-i dar-se, fugi. Fugi că te omoară. Ia-mi arma. Ce să mă mor? Scoate Deagle-ul. Nu mor. Dar cu ce jucă un... 120 pe asta. Da. Cât? 120. Care? Nu știu. Nu mai de toți bani. Uite ce-mi luau eu. Da, taci. Păi nu mai de toți bani, să putem fac și eu. Nu vorbui. Da, taci. Mă văd pe cineva. Cu ce jucă? Vezi că joacă cu AK-47. Dai pic. Dă-ne să faci medalii. În spate. Dar n-am. Ia dreptul. Prea puține. Bă! Hello. Cârnațule! Bun. O să joc cu o armă care nu o să își mai găsească... Mamă, să vezi ce nade dau. Vezi că joacă cu arma cu lunetă. Da. Vezi că nu știe să joace cu... Mamă, ce nade i-am dat! Păi la ce nade? Bă, adică ești tu most, că i-am dat lui David un nade. Păi nu mă nu de aia. Vezi că i-am pe 90 mă, că măcar ales. Ok, eu își schimba arma. Nu mai fac alegeri de astea. În viața mea. Acum fi da. Pe nei ți-ai luat David. O să prezentăm participanții la episodul nostru. Este un episod, David va avea 500 HP și prietenașul meu foarte bun va avea HP cu mine și va fi noi versus David. Eu sunt Chitros. Chitros, bine Chitrosul. Deci hai să vedem dacă o să reușim să-l batem. Crezi că o să-l batem? Domnule Chitros? Da, îl rupem. Îl rupem. În visele noastre, dar are 500 HP, băi. Ce? Am uitat să vă zic, jucăm numai în B. O să vină prin double. Nu veni prin double, vezi. În double, e la mine. O să mor. Vin. Am 9 HP. Dă-mi câteva hit-uri cu Deagle-ul. Am un glonț pe țavă.
Nu-i da cu cuțitul, că nu faci nimica. Mi-am dat 2 hite pe două. Bun. O lamă. Mai avea 200 HP. Că-i dă de o lamă. Uite-te-o. Hai că poate... A, să și tu schimbi pe aici. Păi da, dar să dă o lamă și după aia. N-ai dar să... Îmi place să mă pe Deagle. Spawnat. Oricum, mie nu prea place pistolul ăla. De simțire. Bă, ești la mine pe video. Stai și treaba de tine, Nu mai vorbi. Vezi că-ți mort. Cu ce MP5 joacă? Dă-i dar să fugi, fugi, fugi. Fugi că te omoară. Ia-mi arma. Ce să mă mori? Oh! Oh! Scoate Deagle-ul. Nu mor. Dar cu ce jucă un... 120 viață. Da. Cât? 120. Mm. Care? Nu știu. Luai de toți bani. Uite ce-mi luau eu. Da, taci. Eu nu luai de toți bani, dar putem să fac și eu. Nu văzui. Da, taci. Mă văd pe cineva. Ma, cu ce jucă? Vezi că joacă cu AK-47. Dai pic, dai pic, dai pic. Nu știu cum să dai. Spate. Mamă, dar n-am. Ia dreptul. Prea puține. Bă! Hello. Cârnațule. Bun. O să joc cu o armă care nu o să își mai găsească. Mamă, să vezi ce nade dau. Oh. Vezi că joacă cu arma cu lunetă. Da. Vezi că nu știe să joace cu... Mamă, ce nade i-am dat. Păi la ce nade i-am dat. Bă, adică ești tu most, că i-am dat lui David un nade. Păi nu mă nu era. Vezi că i-am pe 90 mă, că măcar ales. Ok, eu își schimba arma. Nu mai fac alegeri astea. Nu viața mea. Și acum fi da. Pe nade ți-ai luat David. Oa, de ce vreau să fac? Să pară mai bună ca de asta. Stai de asta. David, vrei să vezi ce headshot o să-ți iei acum? Vrei să vezi o schemă din BC? Una. Bravo, Darse. Bravo. Gata. Ok. Hai să te vedem, băi. Bă, Darse, nu mai trebuie să mai pierdem decât două. Darse, dacă... Oh, fuck. Vecinule! Ți-am închis microfonul, Davide. Ok. Vecinul David are probleme la mansardă. Eu slow, vezi. Nu sta acolo, vine pe spate. Unde vine? De la mine. Mamă, și dacă îi dăm un headshot. Vezi că ești mort, Darse. Nu lua sniperul! Nu lua sniperul! Nu fă greșeala! Nu fă greșeala! Nu fă că te omoară. Darse, un meci am pierdut și ne-am dus de tot. Final round, vezi? În runda asta e momentul meu să arăt de ce e în stare această armă. Haide, David! O să ne bată, o să ne luăm bătaie, Darse. Și cu chestia HP. こんにちは。
Vezi că i-am spart curul. I-am dat jumătate de HP. Du-te acum. Rupe-l. Dă-i pic. Haide. Spate! Uite acolo! Bun, Darius! Și puteai să-l bați. Bă, frate, mai avea 100 HP, nici 100 nu cred că avea. Că-i mut. Asta a fost episodul de azi. V-am salutat. Pa, pa! Se pare mai bună ca de să Stai, Darsu. David, vrei să vezi ce headset o să-ți iei acum? Ce? Vrei să vezi o schemă din BC? Una. Bravo, Darse. Bravo. Gata. Ok. Hai să te vedem, băi. Bă, Darse, nu mai trebuie să mai pierdem decât două. Darse, dacă... Oh, fuck. Eu cu mașina. Vecinule! Ți-am închis microfonul, Davide. Ok. Vecinul David are probleme la mansardă. Eu slău, vezi. Nu stă acolo, vine pe spate. Unde vine? De la mine. Mamă, și dacă îi dăm un headshot. Vezi că ești mort, Darse. Nu lua sniperul! Nu lua sniperul! Nu fă greșeala! Nu fă greșeala! Nu fă că te omoară. Dar un meci am pierdut și ne-am dus de tot. Final round, vezi? În runda asta e momentul meu. Să arăt de ce e în stare această armă. Haide, David. O să ne bată, o să ne luăm bătaie, dar să. Și cu chestia HP. Konnichiwa. Vezi că i-am spart curul. I-am dat jumătate de HP. Du-te acum. Rupe-l. Dă-i pic. Haide. Spate! Uite acolo! Bun, Darius! Și puteai să-l bați. Bă, frate, mai avea 100 HP, nici 100 nu cred că avea. Că-i mut. Asta a fost episodul de azi. V-am salutat. Pa, pa! Vezi că joacă cu AVP, cârnatul. Ia-mi arma. De ce joci cu Deagle? Dar să te omoară cu AVP-ul. Scoală-te de pe crouch. Da. Oh, ce are tata bandito. Banditule. Da, problema e că am văzut că cu 200 HP îi dau headshot. Dacă îi dau headshot-ul, David e mort cu dacă avea 200 HP, da. Mace! Mamă, joacă cu MP10, frate! Este mai bună, mamă. Ce n-abiești? Ce headshot ne dă. Avem 3700 de bani. Ia și tu ce armă îmi iau și eu. Ce spune? Asta e cea mai bună armă mea. O să mergi cu aceeași armă, doar că... Nu. Nu joc cu aceeași armă. Are doar un nu știu care. Ia una.
こんにちは。 E la mine. Bă, cu... Mamă, bravo, Darse. Dar cu ce pe 90, bravo. Da. Nu știu de unde doar, da. Ceva. Davide, n-ai curaj să revii la arma aia. Prevezi? Mamă. Trebuie să-l bazi neapărat, că nu vreau să-mi pierd arma. Că e scumpă, naibii. E la tine. Ceva din doar ce doar să-mi facă să mă Mai avea... Dar ce vrei să-i fac, frate, cu AVP-ul? Îmi pierdui AVP-ul, bravo, Dax. Vreau să mă AVP și eu. Păi, Trebuie să mă luat armă scumpă. gata. Băgai ăsta l-am încărcat pentru că eu nu mai aveam și de asta mergeam puține FPS-uri. Tițele mele, cum vreau să vorbesc acum? Ești un cârnat. Opa, pare că sunt foarte. Asta, dar nu. Ce faci, domnule David? Nu mai ești sus acolo? Nu pot să cred ce acum eram. Așa că dacă îi bat acum. Dar nu pot să fac. Cât sărac pe uși, mamă. Bă, dar lăsăm foarte low. A! Ai curaj să joci cu AVP? Eram cu AVP. Acum, să joci cu AVP-ul. Oa, de ce vreau să joc cu AVP?